Vă salut, oameni buni, și bun găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă prezint în clipul ce urmează o plantare a unui trandafir. Un trandafir pe care eu, la fel ca și dumneavoastră și ca mulți alții, l-am cumpărat dintr-un magazin de profil și acolo îl și găsim la vânzare. Plus că mai sunt anumite zone unde se vând acești trandafiri bine ambalați, pe care o să vi arăt imediat cum. Și noi trebuie să-i plantăm la noi în gospodărie, dar trebuie să ținem cont de câteva reguli simple din punctul meu de vedere, pentru ca el să se prindă. Ei în general vin ambalați exact cum vedeți dumneavoastră aici. Sunt ambalați într-o folie de plastic pe care eu o să o desfac. Vedeți, el a fost bine de tot sigilat să nu aibă probleme cu aerul. Deci l-am desigilat. Observați. Bun. Și acum, fiind desigilat, priviți cum arată. Deci eu o să-l scot din acest înveliș de plastic și priviți-l. La fel ca și pomii fructiferi, are o zonă unde rădăcinile au fost protejate și mulcite în același timp pentru ca ele să reziste cu acest material. Este un amestec de rumeguș și cu alt material care efectiv face ca apa să se mențină mult timp la rădăcina acestui trandafir, ca el să hidrateze. Bun, l-am desfăcut, îl lăsăm deocamdată așa. Deci l-ați desfăcut. L-a scos din înveliș, exact ca și celălalt. Observați, a avut parte de același tratament de mulcire și îl desfaceți ușor. Eu vreau să vă arăt. Îl desfacem ușor și uitați-l cum arată. Doar că tot acest material folosit la mulcirea acestui trandafir, noi trebuie să-l dăm jos. Nu trebuie băgat în groapa pe care o facem și să-l amestecăm cu pământ, pentru că acest material conține și mult rumeguș. Rumegușul fiind umed, este exact locul care și-l doresc furnicuțele și alte insecte. Noi dăm jos tot acest material. Avem și un pașaport unde găsim mai multe date pe care, din punctul meu de vedere, ar trebui să le citiți, să vedeți de unde a fost plantat și puteți căuta chiar și date despre pepiniera de unde el a fost luat și urmăriți. Acestea sunt rădăcinile. Dacă urmăriți în aceste zone, vedeți că el deja a început să genereze mici zone cu rădăcini noi, acele care sunt mai deschise la culoare. Dar, din păcate, noi trebuie să umblăm puțin la aceste rădăcini, pentru că automat părțile terminale ale lor sunt moarte din punctul meu de vedere și nu este decât o părere, este un lucru mai mult decât sigur. Cu ajutorul unei foarfeci încercăm să tăiem din aceste rădăcini, exact ca și la pomii fructiferi, fasonându-le și dăm posibilitatea să crească altele noi. Automat, dacă găsiți vreo rădăcină care nu vă convine cum este crescută sau este ruptă, deteriorată, trebuie neapărat îndepărtată. Sau vreo zonă care este uscată, cum este aici. În această zonă a fost o zonă care este uscată și ascunsă. Observați, el are și câțiva muguri pe care i-am observat din momentul ce i-am cumpărat. Și acum, ei fiind de undeva la 15 cm, noi trebuie să-i scurtăm neapărat undeva la 10-12. Oricum, ei au fost tăiați la un 15-20 cm, dar noi prin aceste mici tăieri dăm posibilitatea celor doi lăstari să genereze alte creșteri și să activeze cumva și mugurii care la ora actuală nu se pot observa dacă vă uitați foarte atent, și acești muguri o să genereze noi lăstari. După ce am fasonat rădăcinile, am tăiat lăstarii la dimensiunile care vi le-am spus puțin mai devreme. Am verificat punctul de altoire, să nu fie crăpat, deteriorat. Nu ne rămâne decât să-l luăm și să-l punem într-un recipient în care o să torn apă. Și îl lăsăm o perioadă ca rădăcinile să-și revină puțin, să se hidrateze. Între timp, noi o să facem o groapă. Eu o să fac groapa în această zonă. Groapa nu trebuie făcută foarte mare, exact ca și la pomii fructiferi, pentru că automat
între punctul de altoire al trandafirului și baza terminală a rădăcinilor este o distanță mult mai mică ca la pomi. Așa că eu o să fac o groapă undeva la un maxim 30 pe 30. În această zonă, să nu distrug foarte mult gazonul, eu o să o fac puțin mai mic, adică undeva la 25 pe 25, ceva cam o lățime de cazma, pentru că cu o cazma o să fac groapa. Haideți să facem și groapa. În partea inferioară a gropii trebuie să punem 2-3 pumni de pământ fertil. Eu am ales un pământ de flori pentru a ajuta cumva rădăcinile să se dezvolte și în ultimul rând să se prindă. Adică atașăm un strat de, eu știu, până la 10 cm pe partea de jos a gropii și apoi nu ne rămâne decât să plantăm trandafirul. Dar nu înainte să mai facem încă ceva. Aici avem niște apă, niște pământ de flori, pe care eu o să-l amestec cu apa. Observați cum arată. Trandafirașul o să-l băgăm în acest amestec, cu rădăcinile, bineînțeles. Și acest lucru o să servească la hidratarea odată a rădăcinilor și a hrănirii rădăcinilor timp de, eu știu, o săptămână, o săptămână și ceva, cât timp acele mici rădăcini care vi le-am arătat puțin mai devreme o să înceapă să se dezvoltă și efectiv să facă ca acest trandafir să se prindă. Scoatem de aici, de la mocirile. Deci am pus trandafirul în groapă. Căutăm ca rădăcinile să fie mai răsfirate, adică să nu fie puse toate într-un singur loc, ca să dăm posibilitatea să se dezvolte și, nu în ultimul rând, să-și tragă cumva din pământ resursele necesare pentru ca acest trandafir să se prindă. Nu ne rămâne decât să băgăm pământ. Eu o să mai pun puțin pământ din acesta fertil, pentru că pământul de aici din zonă nu este atât de bun. Pentru că am avut o grămadă de construcții prin curte și nu este mai mult un pământ prepus, să spun. Așa. Și printr-o mărunțire punem celălalt pământ. Tasăm bine. De data aceasta nu tasăm cu piciorul, pentru că nu e nevoie de atâta greutate, ci o să tasăm efectiv cu mână. Aveți nevoie de mănuși pentru a face acest lucru. Odată să nu vă înțepați în spinii acestui trandafir și de asta să nu vă murdăriți prea tare pe mâini. Deci priviți, cam așa arată trandafirașul nostru plantat. Am tasat foarte bine. Am lăsat o zonă unde putem să udăm și doar acum, la sfârșit, eu o să ud. O să pun apă. Niciodată nu punem apă exact pe plantă, pe orice plantă. Punem undeva la, eu știu, 2 litri, 2-3 litri de apă. Și cam așa arată toată lucrarea noastră de astăzi. În cazul în care credeți că mai vin temperaturi scăzute, indicat este să-l mușuroiți, să puneți pământ mai mult pe această zonă și după aceea să îl desfaceți. Deci, oameni buni, ați văzut cum se plantează un trandafir. Foarte, foarte ușor, câteva reguli de bază și vă asigur garantat că el se va prinde. Eu am mai mulți trandafiri prin curte, dar știți cum e, cartea de vizită a unui om gospodar e să aibă o curte îngrijită, curată și, din punctul meu de vedere, cu foarte multe flori. Oameni buni, toate cele bune!